Iată-ne din nou împreună, prieteni. Astăzi vom dezbate, vă voi prezenta și vom dezbate împreună darurile cu care suntem în funcție de ziua de naștere și specific în funcție de ziua săptămânii în care ne-am născut, luni, marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică. Darurile în care ne pot arăta personalitatea, ne pot întări ceea ce avem, ne arată drumul pe care trebuie să mergem, fiecare dintre noi trebuie să mergem și ne pot arăta o direcție vis-a-vis de caracterul nostru, de ceea ce trebuie să facem sau ceea ce trebuie să ajutăm pe cei din jur. Toți cei care sunt născuți lunea, ei au fost înzestrați cu modul de comunicare, cu cuvântul. Este o zi a începuturilor, a puterii de a începe o acțiune nouă. Este o zi în care toate visele le putem pune în practică. Este o zi în care trebuie să ne exprimăm individualitatea, entuziasmul, să avem deschiderea de a nu ne mai închide în noi, dacă mă pot exprima așa. Acest cuvânt, acest dar al cuvântului trebuie exprimat, trebuie împărtășit cu cei din jurul nostru. El deschide, comunicarea deschide foarte multe drumuri în viață. Toți cei născuți lunea se vor face remarcați prin cuvânt, prin felul cum se exprimă, prin felul cum comunică. Cuvântul schimbă opinii, sprijină, pedepsește, oferă afecțiune și înțelegere, are o mare putere. Buni oratori, cei născuți lunea și cei care încearcă să aplaneze toate conflictele. Ziua de marți, cei născuți marțea, viața, a trăi, a putea, a te simți, este darul pe care viața este darul pe care noi trebuie să-l respectăm, să-l apreciem cât mai mult. Lecția de viață constă în aceea de a stăpâni instinctele, a stăpâni orgoliile, pornirile de agresivitate și, prieteni născuți marțea, bucurați-vă cât puteți de viață, cu aveți. Trebuie să învățați să acordați atenție corpului fizic și energiei, mai ales energia care vine din surse exterioare. Puterea voastră vine de la tot ceea ce vă înconjoară. Miercuri. Cei născuți miercuri sunt, în general, dăruiți cu darul iertării. Asta nu înseamnă că cine e născut miercurea sau joia nu poate să aibă darul vieții sau darul cuvântului. Doamne ferește! Miercurea este o zi a continuității, o zi a exprimării, o zi a informării, o zi a puterii de a te adapta la zilele ce urmează. Este și o zi, miercurea, o zi a iertării, a acceptării, a împăcării cu tine sau cu cei din jur. Este o zi în care trebuie cel născut miercurea să facă pace cu trecutul, să-l înțeleagă, pentru a face pace cu prezentul și a înțelege viitorul și a face pace cu viitorul, pentru a putea să te integrezi cât se poate în prezent. Este o zi benefică a relațiilor cu ceilalți, pentru a trăi în armonie, pentru a trăi în armonie cu tine, cu ceilalți și cu universul. Miercurea este ziua ideală pentru a dizolva tot ce e rău. Este o zi în care poți îngropa sentimentele negative, tot ceea ce este negativ, trecând peste ele și înțelegând că iertarea, mai ales iertarea interioară, este cheia către pace și armonie. Joi. Cei născuți joia sunt curioși, sunt cei cunoașterea, înzestrați cu darul cunoașterii. Este o zi a expansiunii, a elaborării, a autoexaminării și a examinării celor din jur. Este o zi în care poți să-ți lărgești orizonturile. Este o zi în care poți să-ți îmbunătățești cunoștințele, învățând, asimilând, cunoscând și înțelegând. Este o zi în însușirii informațiilor și consolidarea lor. Este foarte important.
Este o zi a beneficiilor, a încrederii, a generozității. Este o zi a încercărilor și de a accede cunoașterea interioară. Aici este foarte important. Ziua de joi aduce o viziune aparte. Lucrurile se petrec și se percep din exterior în interior. Cei născuți au o înțelegere, o mare putere de o înțelegere a lucrurilor, o mare putere de o intuiție, totuși au capacitatea de a judeca dintr-un anumit punct de vedere, la rece, cum putem spune, orice situație. Văd absolut tot ce unora le scapă. Pot să pătrundă în interior, acolo unde unora le este blocat accesul. Ziua de vineri. Ziua de vineri, știm foarte bine, este ziua descoperirii de sine, este ziua lui Venus, ziua frumuseții, ziua feminității. Este o zi în care se sărbătorește frumosul, spuneam de Venus. Iubirea, senzualitatea, afecțiunea, bucuria de a trăi. Vineri este o zi a acceptării, a cunoașterii propriilor valori. Și cunoașterii propriilor valori, atât personale cât și a celor din jurul nostru. Este o zi asociată cu prietenia, cu aprecierea, cu talentul, cu simțurile. Este o zi benefică plăcerii, cooperării, îndrăgostirii, cooperării cu ceilalți din jur. Este o zi care cei născuți în această zi au acel dar de a vedea frumosul din interiorul celor din jur și frumosul din interiorul lor. Acești oameni s-au născut cu talente aparte. Au talente cu totul și cu totul aparte. Sunt oameni care pot fi buni pictori, buni muzicieni, dansatori. Sunt oameni care, în general, în jurul lor aduc lumină și frumusețe tuturor celor cu care intră în contact. Sâmbătă. Sâmbătă este o zi a curajului. Este o zi în care, o zi a deciziilor, a sacrificiilor, a autoimpunerii, a restricțiilor, dar și a tăcerii. Este o zi o zi benefică analizării scopurilor și acțiunilor, a replanificării lor. Este o zi în care îți oferă luciditate, îți oferă analizarea de sine, stabilitatea și analizarea tuturor consecințelor acțiunilor tale. Este o zi în care cei care sunt născuți în această zi trebuie să schimbe tot ceea ce au greșit, să îndrepte, să-și pună în valoare curajul, înțelepciunea, îndrăzneala, voința și puterea de a nu ceda în fața obstacolelor. Ambiția și dorința celor născuți sâmbătă îi pot impulsiona să ajungă pe drumuri unde alții nici nu gândesc să ajungă. Curajul este cuvântul lor. Nu se dau bătuți una cu două, chiar dacă sunt loviți din toate părțile, se ridică și merg mai departe pe drumul care trebuie să meargă și pe drumul pe care și-l asfaltează, cu ghilimelele de rigoare, singuri. Duminică, iată că ultima zi este ziua lui Dumnezeu. Ce poate să fie decât ziua iubirii? O zi a împlinirii, o zi a finalizării tuturor proiectelor, o zi a creației, a inspirației, o zi a sufletului, a împlinirii sufletului și trupului. O zi a relaxării, a reîncărcării bateriilor cu energie benefică, energie universală, cu spiritualitate, cu energie spirituală. O zi care ne oferă energie bunul Dumnezeu și entitățile benefice de lângă noi. O zi în care cei născuți au capacitatea de a iubi. Iubirea se răsfrânge atât asupra lor, să nu facem o mică paranteză, să nu ne gândim la narcisism, cât și asupra celor din jur. Oameni care iubesc sunt oameni șarmanți, oameni veseli, oameni care pur și simplu te mângâie ca razele de soare, soarele fiind guvernatorul duminicii. Oamenii care bine dispun, sunt cu zâmbetul pe buze tot timpul, chiar dacă în interiorul lor suferă sau probleme. Sunt oameni care unul dintre ei posedă un minunat simț al umorului.
Prieteni, nu uitați, pentru toți cei care doresc o analiză psihonumerologică personalizată și nu numai, karmică și nu numai, să mă contacteze. Vă aștept cu idei. Mulțumesc încă o dată că sunteți alături de mine. Vă aștept cu critici. Vă doresc zile minunate, zile cu sănătate și multă iubire și nu uitați, numai împreună spre un nou început.